magnificul Denis, bineînțeles, voi ridica un scaun de o tonă, adică amândouă sunt de o tonă. Deci, noi, oamenii, putem noi ca oameni să ridicăm un scaun de o tonă? Putem, oameni! Putem noi ca oameni să-l ținem pe cap? Putem noi ca oameni să-l învârtim în aer? Dragii mei telespectatori, eu, magnificul Denis, am tras de fiare ca să pot ajunge la acest episod. Și acum, un scaun de o tonă voi ridica pe un scaun de o tonă. Și uitați-le cu Sorin Petrovan, care este fanul meu focat. Și acum, eu, magnificul Denis, voi ridica 2 tone. Asta-i putere! Vezi, fanule înfocat acasă. Acum, voi sări, eu, magnificul Denis, peste 2 scaune de 2, adică de o tonă. Dar normal sunt 2. Sau 3, 2. Nu e cu săritură. Magnificul Denis a reușit! Bine, totul asta, nu știu pentru ce s-a făcut Facebook-ul, dar se pare că toată lumea scrie, spune că sunt magnific, frumos, puternic și atrăgător. Și doamnelor și domnilor, nu mai fumați, măi! Sunt prea neigienice! Și să vă spun, sunt oribile, vă ucid! Așa că eu, magnificul Denis, voi lua o pauză pentru să mă gândesc, o oră, 2, habar n-am. Știți, dacă știți mate, întrebați-l pe magnificul Denis. Luați uică până la fund! Așa o să ne vedem în episodul viitor și în etapa următoare. Așa că vă aștept când vreți să mă vedeți în a doua parte a lui Denis Magnificul. La revedere!